Uitați ce frumos este acolo. Mergem mai aproape. Avem un complex masiv. Am folosit cărămidă clinker, galben, cafeniu și complexul e dotat cu cuptor, afumătoare pe rece, grătar deasupra, de sub tandır și plită pentru ceaun. Deci tandırul. Cărașul și afumătoarea. Toate lucrează concomitent, după cum vedeți. Toate merg într-un hogeag. Și iată așa arată de departe. Ați vede și fumul.